1965, un tânăr antreprenor a cumpărat din greșeală, la nervi, o fabrică de textile din New England, în America. A ajuns să se ducă să vadă ce-i cu fabrica, pentru el, fiind un investitor pe bursă, a identificat o oportunitate interesantă de investiție, s-a certat cu managementul companiei, s-a enervat fiind tânăr, a cumpărat suficient în companie cât să poată să-i dea afară și să preia el managementul. Și iată-l pe tânărul nostru antreprenor, finanțist, care a ajuns la țesătorie și se întreba: și acum ce fac eu? Am închis fondul de investiții ca să fiu aici, ce o să fac în continuare? Fabrica de textile, vă dați seama, era în unul din momentele foarte nefericite pentru manufacturing in the United States. Manufacturing în special de haine, știm cu toți, a urmat să se mute către Mexic, către China, către Bangladesh. Deci, la momentul când omul s-a enervat și a cumpărat firma, era deja început declinul. Și-a pus întrebarea: ce facem? Business-ul ăsta nu merge foarte bine, eu nu sunt țesător, nu mă pricep la comerțul cu haine, ce facem cu business-ul ăsta? Sigur că da, motivul pentru care îl cumpărase in the first place era că el era printre puținii care citise rapoartele financiare ale firmei aleia și știa că acea firmă deține acțiuni la alte firme listate care valorau semnificativ mai mult decât a plătit pe companie. De asta, de fapt, a ajuns in the first place să facă investiția. De asemenea, a constatat că exista o oarecare dimensiune a acestui business la care putea să producă ceva bani, să nu fie o bătaie continuă de cap, să se înțeleagă cât de cât cu sindicatul toate problemele respective. Și să folosească banii pe care firma asta îi producea ca să investească în alte companii. Chestia pe care știa să o facă. Una din primele investiții a fost o mică firmă de asigurări. Era un domeniu pe care antreprenorul nostru îl știa, îl înțelegea. Și a cumpărat o firmă de asigurări pentru că, spune el, dacă deții o firmă de asigurări și faci business-ul ăsta în mod corect, tu primești bani la început, primele de asigurare, și în funcție de tipul de asigurare, riscul urmează a se materializa peste o vreme, în timp ce tu primești primele de asigurare la început. Dacă reușești să faci business-ul de asigurare cât de cât profitabil la plus minus zero, asta înseamnă că tu ai acces la tot capitalul ăla, la tot cash-ul pe care ți l-au plătit clienții, gratis. Dacă pierzi puțin, ăla e costul banilor, dacă îl faci profitabil, atunci e mai bine decât gratis. People are paying you to invest that money for yourself, not for them. Plecând cu ideea asta, a zis: hai să avem tot timpul în minte că o să cumpărăm și firme de asigurări. De acolo, următorii pași au fost să cumpere diverse alte mici business-uri care toate îndeplineau niște criterii similare, respectiv aveau customer loyalty, erau greu de înlocuit și, ca și produs în mintea clienților, în consumul clienților, și erau capital light. Fiecare din business-urile astea nu avea nevoie de mult capital, în schimb producea foarte mult cash. Fiecare din business-urile alea producea cash la început, avea nevoie de foarte puțin cash ca să continue să se dezvolte. Asta e o treabă importantă pentru multe business-uri. Și pariez că cei dintre voi care sunt antreprenori sunteți într-un astfel de business. N-ați pornit de la zero. Uite, pornim un business în care trebuie să punem 4 milioane de dolari și în fiecare următorii 5 ani mai trebuie să punem încă 2-3 milioane și după aia o să ne iasă 200.
pariez că am plecat cu 5.000, 10.000 ce am strâns sau mai nimic și business-ul ăsta în continuare nu are huge necessity of continuous investment, că cam astea sunt business-urile pe care le avem în România. A cumpărat ulterior, firma asta n-a plătit niciodată dividende. Toți banii pe care i-a produs din fiecare din business-urile pe care le cumpăra, le-au strâns la headquarter și au continuat să cumpere alte companii. Din același stil au cumpărat o firmă de aspiratoare, Kirby, pe care îi știm și astăzi, o firmă de haine, ăștia Feheimer, și un magazin de mobilă din Nebraska, care, dacă mă întrebați la final, o să vă spun câteva povești interesante. Tot în timpul ăsta au profitat de faptul că omul ăsta era finanțist, a avut fond de investiții, deci înțelegea conceptul că investiția la bursă nu înseamnă cumpărăm niște simboluri care astăzi variază într-un fel sau altul, ci devenim acționari într-o firmă. O acțiune pe care o deții la Petrom înseamnă că în toate benzinăriile în care tu te duci, alea sunt benzinările tale. 0,000 o jumate de bordură. Dar e benzinăria ta. Asta îți schimbă filozofia. Mai alimentezi de la Lucoil? Nu. Mergem la benzinăria mea. Dacă gândești ca un business owner, faptul că investești mult și deții o companie total, aia în care tu ești antreprenor, sau deții 0, din Banca Comercială Română și ești bancher, e același lucru. Contează doar, ai proprietatea mulțită cu procentul. S-a schimbat doar procentul, dar mentalitatea ar trebui să fie aceeași. Este basculanta mea, dacă știți reclamă. Folosind această mentalitate și această înțelegere, oamenii ăștia au început să cumpere și bucăți mai mari sau mai mici din firme listate la bursă. Raționamentul fiind așa: dacă găsim o companie interesantă, dacă găsim o companie care ne place, o cumpărăm. Cât de mult? Cât de mult putem. Dacă putem să cumpărăm 5%, cumpărăm 5%. Dacă putem să cumpărăm 100%, cumpărăm 100%. 80%. Anything between 0 and 100. Da? Nu e greu să cumperi peste 100. Au trecut vreo 25 de ani, suntem până anul 1989 când am cumpărat Coca-Cola. Cam atunci s-a închis fabrica de textile. Deja nu mai era sustenabilă în niciun fel și ajunsese în esență să fie o ăsta de întrajutorare. Toate celelalte firme produc bani ca să-i ținem pe muncitori să facă niște lucruri pe care nu le cumpără nimeni. Devenise aberant. Da? Dar vorbim de 25 de ani mai târziu, timp în care firma a ajuns suficient de mare cât să continue să funcționeze diferit. Dacă nu ați recunoscut povestea, vorbim despre Berkshire Hathaway și Warren Buffett. 60 de ani mai târziu, oamenii ăștia, omul ăsta încă vine la birou, s-a mutat într-un birou puțin mai mare, nu mai sunt la fabrica de textile, dar sunt în același birou din 1970-75. Este o companie care deține integral 9 firme care, dacă n-ar fi deținute și ar fi listate, ar fi Fortune 500, deține 400 de alte firme cu nume din astea pe care le puteți recunoaște ușor și încă o listă până la niște sute. Deține un portofoliu, este cel mai mare acționar în Apple, în Coca-Cola, în American Express, în Chevron. Deține un portofoliu de acțiuni listate în valoare de niște sute de miliarde și la finalul lunii decembrie mai deținea și 325 de miliarde de dolari cash, care înseamnă cam de 5 ori toată bursa de la București. Deci ce ziceam adineauri, Petrom, BCR la un loc, de 5 ori. De asemenea, domnul a ajuns faimos ca America's favorite grandpa
și împreună cu partenerul lui care este proaspăt decedat la 99 de ani și 11 luni, în decembrie anul trecut, Charlie Munger, au ajuns să transforme AGA, care este unul de cele mai plictisitoare evenimente. Da? Te duci să votezi la adunarea generală a acționarilor. AGA Berkshire este supranumit Woodstock-ul capitalismului. Nu sunt multe concerte astăzi, cred că Taylor Swift, mai ce spune cineva, care să strângă 50.000 de oameni. Închid povestea despre Berkshire, este singura firmă non-tehnologică din grupul de $1 trilion. E singura firmă non-IT astăzi care este în clubul de $1 trilion. Dacă ai fi cumpărat acțiuni de $1.000 în S&P 500 la momentul când Buffett a preluat Berkshire, ai fi făcut $30.000. Quite cool. Pentru 1.000 în 30.000 n-ai făcut nimic, quite cool. Și 36 de milioane în Berkshire. 100 times more. Ăsta este the power of compounding. A 8-a minune a lumii.